Bună ziua, mai buni și am găsit la un nou episod de Don't Starve. Jocul ăsta e un joc mai așa, mai diferit. Eu m-am mai jucat Play. Prima oară să vă arăt cum am murit de multe ori. Da, am murit de foarte multe ori. Am aici eu salvarea mea, dar o să încep o salvare nouă. Caracter. Îmi place... Îmi place de Willow asta, care are mereu foc la ea. Și ăsta e șmecher, fiecare are o putere. Gen, ăsta e mai puternic dacă mănâncă multă mâncare și asta are foc în continuu la ea și mie îmi place foarte mult focul ăla că pot să fac torțe, nu torțe, cărbune. Jocul ăsta l-am cumpărat când eram pe Linux, vreau să testez un joc și am zis, bă, hai să-l testez pe ăsta. Era și la reducere și l-am luat. Da, e un joc foarte interesant. Are o grafică mai, așa, mai inedită. Save pile, ok. Da, trebuie să luăm flori. Care e scopul jocului, practic? E, tu ai mai multe statistici. Uite, armură. Ok, ăsta a murit, săracul. Examen. Tu ai aici mâncare. Deci jocul se numește să nu mor de foame. Îmi cer scuze, dar e aerul condiționat și n-am mor de cald. Jocul se numește să nu mor de foame. Don't Starve. Da. Și tu ai acolo mâncare. Ai stomacul ăla care arată mâncarea. Ai viețile și ai mai creierașul ăsta. E, creierașul la gen... Dacă ai prea mic creierașul, s-ar putea să nebunești total. Și cea mai grea parte e să balancezi nebunia asta, pentru că nebunia aia îți dă și niște iteme foarte bune. Dacă ești nebun, poți să iei cea mai bună sabie din tot jocul. Doar așa poți să iei. Și na. A fugit rabbitul ăla. Tu vrei să explorezi aici pe la început? Hai, mă, să mergem. Explorez, caut un biom de deșert care e conectat la alte biomuri, practic. Îmi cer scuze. Și vreau să găsesc un flint, nu pietre, flint. Opa, aici sunt multe pietre. Cred că e ceva pe aici. O fi. Iau și sapling-ul ăsta, iau bețele. Ăștia sunt niște brazi, copaci, da. Pietre, pietre, dar flint când mai găsim și noi, băieți, că momentan n-am nevoie de pietre. Dacă vreau pietrele, iau cu tănăcopul. Ok. Încă o piatră. Haide să o mai luăm și pe aia. Haide și pe asta. Avem aici harta tab. E mică momentan, pentru că nu ne-am dus nicăieri. Ce era aici? O, floare. Da, cred că e cea mai interesantă de asta. Red mushroom. Asta cred că fiecare ciupercă face ce... aici sunt fantome. Jocul ăsta e așa mai mult supernatural. Opa! Gold, aur. Hai că e bun aurul. Și ăsta e deșertul de care vorbeam eu. Aici sunt foarte multe pietre. Copacii poți să-i plantezi. Dar cea mai importantă chestie sunt... ce mare e deșertul ăsta. Cea mai importantă chestie sunt... animalele. Animale, iepurii. Iepurii sunt cei mai importanți pentru că poți să pui capcane și prinzi iepuri și ai iepuri la infinit. Pot să fac un ăsta și un ăsta și pac, hai să minez piatra asta dacă tot suntem aici, să mai luăm pentru alt târnăcop și mai vreau și flintul. Să vă dau niște tips and tricks. Dacă te joci jocul ăsta și spargi o piatră, spargi un copac, nu te duci să dai click pe tot, apasă space în continuu și space-ul ăla o să ridice toate obiectele. Aici e un wormhole. Te duci aici și ieși în altă parte. Aici se n-a teorizat că s-ar putea să existe și în viața reală, dar na. Chestie, de ce nu iau? S-ar putea să mă duc undeva bun. Ei bine, caracterul, cum zice caracterul tău, e destul de dezgustător acolo. Așa că tu nebunești. De la 120 scade jumate, cred, 60. Nu mai știu cât scade, dar scade mult. Gen, în primul meu playthrough asta am făcut, am intrat în... Opa! Mă, încă... Nu. Și mai multe plank-uri de astea. Uite, țin space în continuu și nu pun mouse-ul pe nimica. Și l-a murit săracul. Am mai multă armură de asta, care... Ai zice că nu știu ce face, dar știu ce face, că e armură. Adică, aia, cam aia face armura. Opa! Vedeți chestia aia? Imensă? No! Ok, acum clar ați văzut-o. Sper că e prietenoasă. No! Nu e, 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 sunt mort, sunt mort. Sper că nu e, sper că nu. No, no. Cum să mori primul episod? Bă, cum să mori primul episod?
Lăsați-mă în pace! Nu e prietenoasă! Nu sunt mort. Din 150 viață mai am 90. Nu, nu, e o pasăre de aia care doarme. Era asta intru în ea. Pig house. Casă de porc. Uite un topor pe jos. Ia. E 100 la... Nu! No! Așa. Aole, ce mă sperie pasărea aia. De ce e așa ciudat? Da. Unii ar compara jocul ăsta cu un vis ciudat. Eu nu l-aș compara, eu l-aș compara cu o sesiune de gândire intensă. Când gen te gândești la toate chestiile, gen e interesant și îți vine să scrii o carte și după aia scrii o pagină și după aia nu mai vrei. Mi s-a întâmplat. Acum ce e asta? Crank thing. Nu știu crank să traduc, știu ce înseamnă așa, gen crank. Înseamnă mai multe chestii practic, gen poate să însemne ce vrei tu. Dacă vrei să mă, pot să stau aici la porcul ăsta? Dacă îi dau foc la casă, stai un pic. You jerk, let me in. Dau foc la copacul ăsta. Dai foc la copaci. Ok, haide să facem bătaie. Pe fă ataci. Hai mă, nesimțitule. Îl ataci o dată și după pleci. Ok, și ne-a dat ceva interesant. Poți să mănânc? Nu. Drop, nu. Nu drop. Drop asta. Lasă asta pe jos. Și tai asta și ia un cărbune. Fix de asta am vrut caracterul ăsta. Pentru că poți să iei cărbune. Și cărbunele ăsta nu prea știu ce fac acum. E doar cărbune, nu știu. Am nevoie de un backpack foarte rapid. Foarte rapid așa. Și haide să-mi fac casa lângă porcul ăsta. Chiar dacă sunt... Știi ce? Nu cred că vreau să-mi fac casa lângă porcul ăsta. Sunt chestiile alea imense și încă mă sperie. Bun. Acum, la unde era rucsacul? Backpack. Aici, use a science machine. Da, asta, am nevoie de lemne. Pe bune? De lemne am nevoie. Se cam face noapte. Da. Noaptea e cam scurtă. Și e cam lungă în același timp, nu știu. Pui cărbunele, te ține toată noaptea. Și poți să gătești la el. Gătește. Stai așa. Sunt curios dacă e vreo... Nu poți să gătești pe auto. Mă gândeam dacă e o tastatură care poți să... O tastă care poți să gătești. Mi-am schimbat și sucirul la tastatură. Făceau cam mult sunet înainte. Și eu am asta. Lighterul ăsta. Fiindcă sunt total sănătos la cap. În joc cel puțin. Fiindcă n-am nicio nebunie. N-o să văd fanto. Îmi scade. Încep să-mi scadă. De ce îmi scade așa e mult? Ok, aia crește, crește. Dacă scade prea mult, cum mi-a scăzut mie acolo 2% pe secundă. Ok, dacă stai lângă floarea aia, îți cade. Aveam 120 înainte. Da, hai să fugim de casa la grasul ăsta, că mi-a scăzut cu 20%. Haide mă, ce pot... Dacă stau aici, în ce motiv îmi crește? Deci dacă stau așa, îmi scade, dacă stau... Ok. Da... Sper să treacă ziua, mănânc. Uite că mi-e foame. Mâncarea nu o să fie problema în jocul ăsta. Dacă tu crezi că mâncarea o să fie problema în jocul ăsta, înseamnă că te-ai uitat doar la titlu și te-ai gândit să-l cumperi, dar nu l-ai cumpărat pentru că ai zis că care o să fie problema, doar e mâncare. Nu! Problema sunt găinile alea imense. Nu neapărat găinile alea. Mă bat cu porcul ăsta oare? Haide să... Deci să vă arăt cum poți să te bagi cu un porc gen ăsta. Ok, când stai lângă florile alea malefice gen... Stupid pig. Ia. Haide mă. Îl lovesc. Îl lovesc de o dată și... Nu. Nu, deci eu nu l-am lovit bine. Și pot să-l lovesc o dată. El mă lovește, eu mă fug și îl lovesc o dată. Nu! Mă duce la chestiile alea, mă duce la păsările alea mari. Mă duce la păsările alea. Oh, nu. Sper să nu mor. Dacă mor în prima mea noapte, ar fi embarrassing. Haide. No. Yes! L-am gătit. L-am gătit pe băiat. Și acum eu vreau să tai niște copaci ca să-mi fac o mașină de știință. Așa se numește. Și... Mașina aia de știință vreau să
craftez anumite chestii. Da, cât am nevoie? Nu. 4 lemne și am 3. Da, dacă îl tai pe ăsta îmi dă lemn. Și vreau să-i distrug casa lui ăla, pentru că pot să iau plank-uri de-astea. Și după aia să vezi ce șmecherie e. Deci eu pun aici, da? Pun aici, bun. Și acum la survival pot să fac backpack. Ce mă, n-am ingrediente să fac backpack? No way că n-am. Ce-mi trebuia pentru backpack? Îmi trebuie twigs astea și de astea. Ok. Mergem să backpack-uim. Dacă sunt păsările alea imense, voi îmi ziceți ce fac. Eu personal, dacă mai mă urmăresc păsările alea o dată, eu dau alte 4 în instant. Ok, asta e casa lui grasul de porc. Nu știu ce, dar îmi scade inteligența sanity-ul. Mă face nebun, practic. Dacă stau acolo, nebunesc. De viață, sau cea, nu știu. Încă mai îmi trebuie 4 de-alea? Mă, de unde iau eu 4 de-alea? Ok. Haideți să vedem pe tab. Unde pot eu să iau 4 de-alea? E una deasupra mea și una aproape rău de ouăle alea. Da. Eu zic să nu încercăm. E asta? O, oh, era aia. Era aia deja luată. Ce nașpa. Nu. Deci, mă, eu sunt aici. E periculos rău. E periculos totul, mă. Unde mai pot să găsesc și eu porcării de-alea? Aia e luată. Hai să iau astea. De cât timp filmez, că sunt curios. 11 minute. De 11 minute, mă. Am trecut de... Mă, nașpa. Ce nașpa, mă. A, era aia deja luată. Ok, o să pun eu pauză până găsesc. Dacă irosesc toată ziua să-mi fac backpack, backpack să fie. Am și un termen medical, să vă zic. Deci cu backpack-ul ăsta am un termen medical foarte măreț. Se numește... Fug de aici, am și în car curul. O să-mi car fundul până la gară. Deci e necesar. De ce am făcut shovel? Vreau să fac... Nu. Ce mă funcționa acel luxury axe? Ok. Nu, vreau să fac hammer. Smash is all kind. N-am. Va trebui să las toate astea aici, eu fug. O să ne vedem data viitoare când ies din fugărimea mea, sper. Uite că am găsit fix aici iarbă.